Moartea lui Samson Timp de 20 de ani, Samson, noul judecător al Israelului, semăna o adevărată groază printre filisteni, dușmanii poporului său. Ei îl pândeau într-una căutând un prilej să-l răpună, dar nu-i puteau veni de hac pentru că nu știau secretul puterii lui. Odată ei se adresară unei frumoase filistene pe care Samson o îndrăgise, cerându-i să afle secretul puterii lui neobișnuite. Dalila, așa se numea femeia, Încercă de mai multe ori să-l tragă de limbă, dar Samson nu-și dădea taina pe față. Atunci ea a început să-l sâcâie, amărându-i zilele și căutând în fel și chip să-i smulgă taina. Sătul de rugămințile și lacrimile ei, Samson îi destăinui în cele din urmă tot adevărul. De martun de cineva mi-aș pierde pe loc puterile și aș deveni la fel ca toți ceilalți oameni, zise el. Dalila așteptă până îl văzua adormit și plecă să le dea de veste filistenilor. Aceștia sosiră îndată și îi tunse răpene simțite pletele. Lipsit de puteri, Samson nu mai fu în stare să se apere. Dumnezeul părăsise pentru că își călcase legământul. Filistenii îl legară cu două lanțuri de aramă, îi scoaseră ochii și îl aruncară într-o temniță întunecoasă, punându-l să râșnească grăunțe. Cu timpul însă, pletele îi crescuseră la loc și Samson își recăpătă puterile de odinioară. Odată, și filistenilor se adunară pentru a aduce jertfe zeului lor, dragon, drept mulțumire pentru că îi dăduse în mâini pe Samson, vrășmașul care le pustise țara și ucisese pe mulți dintre ei lor. În toiul petrecerii, mulțimea strigă: Chemați-l pe Samson să ne distreze! Samson fu adus din temniță și a așezat între două coloane pe care se sprijinea întreaga clădire. Atunci el strigă către Domnul: Doamne Dumnezeule! Aduți aminte de mine și întărește-mă încă o dată, pentru ca dintr-o singură lovitură să mă răzbun pe filisteni pentru cei doi ochi ai mei. Și adăugă, cuprinzând cu brațele cele două coloane. Să mor și eu odată cu filistenii. Apoi se opinti din răsputeri și toată clădirea se prăbuși, îngropând sub dărâmături, odată cu el, pe toți filistenii ce se aflau înăuntru.